Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul pentru tine pentru următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi acest videoclip. Să vedem, îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că distribui videoclipurile. Să vedem ce mesaje are tarotul și îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. E gratuit, ai link în primul comentariu dacă ești curios. Să vedem, dragii mei, ce trebuie să știți. Mesaje. Să vedem în plan personal, profesional, financiar, dar și surpriza. La baza acestui pachet avem mesagerul de foc, 2 de monede, 10 de foc. Este clar aici că cineva a obosit, din ce văd, să se împartă așa între două direcții. De asemenea, văd o negociere pe care o poți avea cu o persoană, dar și faptul că cineva își calculează foarte bine faptele. Ce mai văd aici este faptul că poate vrei să-ți cumperi ceva pentru sufletul tău, poate vrei să achiziționezi ceva. De asemenea, văd aici foarte multă pasiune, însă mai văd și o persoană care este împărțită între două locuri, două case, două locuri de muncă, două persoane pentru alții dintre voi. Poate chiar tu, în momentul de față, ești puțin indecis. Da? Însă văd aici clar o poftă nebună de viață, o dorință foarte mare de a te elibera din niște lucruri ciudate. În plan personal avem regele de foc, foarte frumos, o legătură văd aici cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător, văd o persoană energică, glumeață, plină de viață, cineva care face sport sau cineva care are o energie foarte mare. Însă mai văd aici și pe cineva căruia îi plac aventurile sau o persoană căreia îi place să se distreze. Da? Este o persoană sufletistă, dar îi place ideea de iubire, ideea de pasiune. Să vedem ce urmează aici pentru tine. Avem arcana majoră, justiția, foarte puternică această arcană, această carte. Văd aici o legătură cu zodia balanță în viitorul apropiat sau, pentru alții, văd clar aici o hotărâre care se ia. În plan personal, iei o hotărâre în legătură cu această persoană sau acest rege de bâte poate să ia o decizie, depinde de situația în care te afli. Mai văd și o discuție care are loc în legătură cu actele sau în legătură cu o căsătorie, de ce nu? Da? Cineva vrea să clarifice o situație. Hai să vedem regele ăsta de foc. Ce vrea să zică? Bun, regele de foc a venit clarificat de regele de cupe. Deci acest rege de foc totuși este și foarte sensibil și iubitor. Mai văd și o persoană foarte apropiată de inima ta, cineva care are niște sentimente puternice, este o persoană matură din punct de vedere emoțional. Poate se sfătuiește această persoană cu cineva în legătură cu tine, bineînțeles. Sau pentru bărbați, nu știu, o întâlnire cu un prieten pe care ați avut-o. Dar văd aici două persoane. Asul de cupe, deci e clar o veste de liniște, de pace. Dar ce mai văd aici este că în acest moment, poate dacă tu ești indecis între două persoane, este clar aici că mie mi-apare o veste de pace, de liniște. Și din nou împăratul. Aici ceva trebuie să se hotărască. Da? Aici ceva trebuie să se hotărască. Văd o persoană îndrăgostită, o persoană supărată, sensibilă. Și aici, uite, eu văd o victorie pentru tine. Deci, hotărârea aceasta care se ia este clar în favoarea ta. O veste bună care apare. O victorie pe care o ai. Dar văd aici și un drum sau o legătură cu zodia rac. Cineva vine către tine, tu ai parte de o bucurie, de un triumf și o surpriză foarte mare care o vei avea. Cineva parcă vrea să faceți pace. Mă simt ghidată să mai extrag o carte.
au ieșit două cărți, asta este. Avem asul de spade, 6 de cupe. Deci aici este vorba despre o decizie în legătură cu un suflet pereche sau poate avea legătură cu o situație veche care acum se rezolvă. Dar văd clar și un adevăr pe care l-ai putea afla. Poate să fie legat de o decizie sau chiar de o situație de triunghi amoros pentru unii dintre voi. Să vedem în continuare, avem aici faetonul, din nou o legătură cu zodia Rac. Te afli într-o perioadă de triumf din punct de vedere financiar, profesional, poate ai de făcut niște drumuri la muncă sau drumuri pentru a rezolva ceva important legat de bani. Mai văd aici faptul că tu urmează să reușești să găsești un echilibru între două situații diferite. Da? Apoi avem aici 4 de aer sau 4 de spade, deci un moment de liniște, de pace în urma acestui triumf, în urma acestei vești bune. Poate să fie și un moment de pauză pe care ți-l dorești împreună cu cineva. Poate ți iei pauză de la muncă sau poate această veste pur și simplu te liniștește. Hai să vedem faetonul despre ce vorbește. În urma acestui drum vei fi pus pe gânduri, da? Pentru că, uite, văd aici foarte multe opțiuni pentru tine. Opțiuni care țin de muncă. Mai văd și o legătură cu zodia Fecioară. Deci e ca și cum aștepți răspunsuri din mai multe părți. Câteva sunt reale, dar sunt și câteva care nu au nicio legătură cu realitatea. Da? Un sfat bun pe care îl poți primi de la un profesor, de la un mentor, de la o persoană care este deschisă din punct de vedere spiritual, da? Dar poate să fie și o decizie pe care o ai de luat în legătură cu un contract. Hai să vedem în continuare 4 de aer ce zice, ce trebuie să știi. Foarte frumos, avem două arcane majore, avem magicianul, împărăteasa și asul de bâte. Aici se pare că dacă aștepți un răspuns legat de un proiect, legat de un nou început, aici răspunsul este pozitiv, cu siguranță. Poate să apară o nouă activitate pe care o faci, dar pe de altă parte văd și un moment în care e posibil să mergi la cumpărături sau să investești niște bani pentru plăcerea ta, pentru abundența ta. O femeie aici îți poate da o veste care te poate liniști, care te poate calma. Asta văd foarte clar. Văd foarte clar. O legătură mai văd cu zodia Taur, zodia Balanță. Da? E ca și cum e o pauză, îți faci niște planuri, niște strategii sau poate să fie și liniștea, da, de la muncă sau liniștea din activitățile tale. Este o liniște și din punct de vedere financiar. Da? Să vedem surpriza, 3 de monede. Surpriza ține de niște cursuri, surpriza ține de un grup mai mic de oameni. Poate este vorba despre niște prieteni sau niște colegi de la muncă. Dar văd eu clar un grup format din 3 persoane. Mesagerul de aer, foarte interesant. Da? Aici o să rămâi foarte surprins de niște vești care apar, niște mesaje neașteptate, o discuție rapidă, o discuție clarificatoare. Cineva vrea să afle lucruri, cineva e curios sau curioasă în legătură cu o situație. Hai să vedem, 3 de monede. Ok, este aici o persoană care e foarte concentrată pe planul material și persoana aceasta își dorește foarte mult să dețină controlul. Se poate afla într-o relație toxică în acest moment sau e cineva care evită să comunice despre ideea de relație serioasă, despre ideea de căsătorie, poate. Văd o legătură puternică aici cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Da? Și avem Marele Preot și 2 de spade. Aici este clar faptul că cineva va evita să vorbească despre o întâlnire, despre un contract, despre un parteneriat, despre ceva important. Și este o întâlnire aici. Da?
Cavalerul de cupe, 3 de cupe. E ca și cum cineva se stresează în legătură cu această petrecere, cu această întâlnire. Cineva este puțin stresat aici privind o propunere de dragoste pe care vrea să ți-o facă. Hai să vedem în continuare mesagerul de aer despre ce vorbește. Da? 3 de bâte avem aici, deci o să rămâi surprins de un drum scurt pe care îl vei face sau chiar despre o invitație pe care o poți primi. Da? Ești victorios. Regele de spade, 8 de cupe. Aici e posibil să rămâi surprins în legătură cu faptul că cineva abandonează o situație, cineva abandonează o relație, cineva se dă bătut, cineva amână ceva anume. Poate să fie o persoană, poate din zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, sau este vorba despre o persoană care are niște strategii, are niște planuri foarte bine puse la punct. Persoana asta știe foarte bine ce își dorește și poate să fie și puțin vicleană, bineînțeles. Da? Da, cineva care explodează pentru că are o presiune foarte mare. Da, hai să vedem puțin și tarotul meu ce zice aici cu surpriza, pentru că eu sunt curioasă, cel puțin, sper că și tu. Ei, surpriza este că cineva îți spune aici că vrea să te revadă. Mai exact, este vorba despre o persoană care are niște probleme sau cineva se gândește că nu a fost sincer cu tine, nu a fost onest. Cineva care vrea să te revadă pentru a-ți da o veste bună, da? Sau pentru a încerca să clarifice ceva cu tine. Pe tine te va bucura foarte mult acest lucru și văd aici o surpriză pe care o ai în legătură cu o femeie, cineva care te invită undeva. Și surpriza este că în situația aceasta tu ești lăudat, ești onorat, ești bine susținut. Avem proces și judecată. Deci e clar, persoana asta vrea să clarifice ceva cu tine, însă e clar că în același timp cineva vrea să-ți dea o veste în legătură cu o hotărâre pe care a luat-o. Da? Și propune această întâlnire sau vrea să discute cu tine și chiar vei rămâne foarte, foarte surprins, dar presupune realizarea dorințelor pentru tine. O veste de final, este adevărat, niște discuții aprinse, dar văd că totuși te văd bucuros aici, da? Împlinit. Hai să vedem și acest oracol ce spune pentru tine, ce trebuie să cunoști. S-a mai întors o carte și o voi lua în considerare. Bun, deci este vorba despre o transformare care apare, da? Ceva se transformă și văd aici succes pentru tine, bucurie, putere. Această luptă de putere se poate transforma. Pentru tine e succes, mândrie. Da? Însă văd și o supărare legată de o persoană. Ok, a sărit o carte, o voi lua în considerare. Aici văd că e ceva legat de un bărbat matur. Fie este o persoană care lucrează pe cont propriu, fie este o persoană care își dorește ceva stabil sau este vorba despre o persoană care are niște responsabilități. Cineva îți deschide o ușă sau cineva te invită undeva. Sunt niște oportunități care mie îmi apar foarte clar aici. Și așa cum ziceam, deci tu o să rămâi surprins că unei persoane este teamă să-ți spună ceva în legătură cu o sarcină, în legătură cu un proiect, în legătură cu o situație anume. Este o persoană sensibilă, dar este teamă, este teamă. Cineva care se simte atras, vrea să facă o călătorie. Da. Deci
aici e clar că se ajunge la o înțelegere, doar că o să rămâi foarte surprins de această hotărâre care se ia. Un ultim mesaj voi cere din partea îngerilor romantici. Îngerii romantici zic așa: să iei o pauză, să te deconectezi puțin de lume, să renunți la fosta relație sau să-ți iei gândul de la cineva din trecutul tău, pentru că ai nevoie aici de un moment de liniște. Iar apoi avem să-ți chemi sufletul pereche. Rugăciunile, afirmațiile și vizualizările te ajută să ajungeți împreună. Ceva trebuie lăsat în urmă. Poate e cineva care îți spune că a lăsat ceva în urmă. Dacă ai făcut meditații, dacă ai făcut rugăciuni, nu știu, să apară cineva sau dacă îți dorești mult să apară cineva, aici văd că o să afli ceva care, nu știu, nu o să-ți placă, e ca o decepție, cineva care a purtat o mască falsă și văd că apare o altă persoană. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final și îți reamintesc de faptul că dacă vrei o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu dacă ești curios. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc încă o dată pentru că mi-ai stat alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.